Salutare, bă, băieți, ce faceți, cum sunteți? Astăzi vom face un nou episod cu Stumble Guys, dar vreau să vă anunț că mi-am pierdut contul meu de Stumble Guys, acela mare, cu 378 de coroane. Așa că astăzi mi-am refăcut un cont nou, din câte vedeți, păcat că n-am 100 de gemuri ca să-mi pun numele. Mi-am refăcut, fraților, un cont nou, deoarece nu puteam să stau așa fără Stumble Guys. Din câte vedeți, vreau să vă arăt cum mi-am pierdut eu contul și să vă explic mai multe detalii. Deci puteți să vedeți aici, dacă dau la custom, la astea, la screen-urile mele, am rara asta free și atâta, restul n-am nimic. Și n-am, fraților, samuraiul ăsta. Cum am samuraiul aici? Și l-am și aici, pot să joc și în meci, vă demonstrez. Așa că dacă vreți să mai facem încă un episod de genul sau chiar mai multe episoade de genul cum testăm bug-uri și alte chestii pe Stumble Guys, rupeți butonul și de like, de share și de subscribe. Să ne strângem cât mai mulți pe acest canal, să facem 650 de abonați acolo, către 700 de abonați, băieți. În forță acolo. Haideți să nu mai dăm esea. Astăzi, fraților, vreau să vă explic cum mi-am pierdut contul de Stumble Guys. Haideți să dăm un meci până vă explic. Sunt foarte, foarte supărat. Și n-a ce să zic. Fraților, totul a început ieri la ora 12 ziua. La ora 9 fix am intrat pe Stumble Guys să-mi colectez și eu era ca omul. Și ce credeți, băieți? Mi-au apărut 1000 de gemuri să dau prime pe ele, să le iau. Și am zis, bă, hai să apăs. Și a scris ceva acolo în dreapta, că am făcut și din greșeală un screenshot. Păcat că nu-l mai am acum ca să vi-l afișez. Scria că dacă o să dau climb o să mi se baneze contul și nu o să-l mai am. Și eu n-am mai stat să citesc și mi s-a banat contul, fraților, și din păcate nu mai am contul și mă înscrisem și la un turnament și n-am reușit să joc. Și bine, la multe turnamente și poate de-aia mi l-am pierdut. Așa că, ce să zic, asta este, sunt foarte supărat că mi l-am pierdut, băieți. Am muncit o sumă de timp, băieți, ca să fac 378 de coroane câte aveam pe el. Și ce să zic, mi-am refăcut contul acesta de Stumble Guys, mi-am făcut un cont să fac și eu acolo câteva coroane, băieți, așa că dacă vreți să mă susțineți să fac chiar 100 de coroane repede, după aceea să-l pușez iarăși, rupe și voi butonul și ăla de like, că este gratis, fraților, este gratis. Din câte puteți vedea, m-am calificat legendarianis, fraților, și după ce am dat climb, fraților, am intrat gemurile pe cont, într-adevăr, am cumpărat pestul totul bine, am avut pumnul, am jucat un meci și am dat pumnul, puteam să folosesc, n-aveam nicio treabă, eram atât de fericit, bă, dar am zis ce am făcut, am câștigat un turneu și nu mai știu eu, m-am îmbătat de unde am luat gemurile astea și, fraților, după ce am terminat meciul acela, mi-a zis că mi s-a banat contul deoarece am accesat 1000 de gemuri de pe o sursă cu virus pe telefon și eu n-am apăsat pe nimic efectiv, să ziceți că mi-am băgat după o aplicație, după Google, 1000 de gemuri. Nu, fraților, dar nu a trebuit să-i dau claim, asta a fost totul, deoarece a fost un de la să mă păcălească și să mi se baneze contul. Așa că dacă poate să mă ajute cineva, aș fi super recunoscător să mă ajute. Ce să zic, fraților, nici chef de Stumble Guys nu mai am să mai joc, că mi-am pierdut contul meu care m-am jucat de nu știu cât timp, băieți. Poate reușesc să-l facem și pe ăsta iarăși, de atâtea coroane și de atâtea trofee, nu știu, dar este foarte greu. Și după aia, băieți, după ce mi-a dat aia de banare și mi-a dat să dau ok, că n-aveam ce să fac, am dat restart și după aia tot mi-a apărea ok și am apăsat. Și după aia mi-a zis că contul meu este blocat pentru 24 de ore, au trecut cele 24 de ore, că eu filmez acum seara.
la ora 8 și au trecut cele 24 de ore de mult chiar. Și tot nu mi s-a de bani la contul fraților, așa că am mai primit un avertisment cu contul că este banat definitiv, bloc deși în finală Gigi, că este banat definitiv, băieți. Și am dat contestație din aia direct pe Stumble Guys pe App Store. Acolo la ei puteți să vă uitați să vedeți. Acolo, fraților, acolo chiar să știți că tot ce scriu aia este în serios, gen nu mint. De exemplu, dacă scriu aia ceva acolo, e și adevărat, că verifică aia de asta, Stumble Guys. Așa că ce să zic, sper să mi debaneze, băieți, au zis că peste încă 24 de ore să verifice dacă am făcut ceva greșit sau am dat reset la cont sau alte chestii. Le-am spus să verifice, dar bineînțeles după Google Translate, că nu știam eu engleză, le-am spus să verifice totul, fraților. Și acum o oră, că de asta mi-a venit în cap să fac videoclipul ăsta. Acum o oră, băieți, am primit avertisment că în 5 ore o să mi se baneze toate conturile cu care le aveam logate pe acel e-mail. Așa că contul de Facebook, de Discord, îmi cer scuze, dar asta este, trebuie să facem altele, să ne reluăm activitatea de la capăt. Și ce să zic, băieți, cam atâta cu acest episod. Acest episod a fost un prank deoarece nu mi-am pierdut contul, băieți, contul meu de Stumble Guys, nu mi l-am pierdut, am făcut așa la Caterinca, ceva, îl am aici contul meu de Stumble Guys, stați, îl am aici contul meu de Stumble Guys, uite, continuă ca așa, stați puțin, fraților, să ies. Uitați, am aici contul meu de Stumble Guys. Sper că v-a plăcut acest prank, sper că nu sunteți îngrijorați sau că ați fost îngrijorați pentru mine. Vă pup și vă respect. Ciao!